Scuze, mi s-a întrerupt telefonul. Așa, după cum spuneam, am printat astea, aceste chestii. Stai, uitați. Aceste două chestii. Așa. Și acum vedeți această foasecă. Vedeți această foasecă. Acum trebuie să încerc să las undeva. Așa. Și acum folosesc Final Cut Pro. Final Cut Pro. Vedeți această poză. Zicem cut, îi dăm cut la asta. Gata, am dat cut la unul. Ca să folosesc și restul. Scuzați pe fratele meu are probleme, așa că tăiem. Ca flow-ul, aceste foi. Așa, uite, acestea sunt printate. Da. Uitați, acum vi le pot face. Uite. Nu uitați. Să uitați, să nu vă să nu. Și acum o să vă arăt mai mult de cum să faceți mai multe chestii. Să vedem. Așa. Vedeți, dăm select. Vedeți, îi dau delete, man. Și acum, vedeți, voi iau asta, o ureche, mai luăm una. Ia zgomot, frate. Vedeți? Iau ochiul. Stem. Dăm pe ștampilează. Din nou. Ebro. Da, și acum alegeți o gură limba, gura fericită, gura da, așa leg această gură. Îi dați o mustață. Pune mustață. Acum arată amuzantă și să nu uităm să-i adăugăm nasul. Bine, acum îi dăm print. Asta e, da, vreau să-i mai dau print la ceva. Print, 2D. Uitați, dau fix to page. 50. 73.